ziua sau bună seara, depinde când vă uitați la acest videoclip. Acum o să ne jucăm Knife Hit și vizionare plăcută. Să nu uitați de like și subscribe, cum v-am mai zis și în videourile trecute, sunt la țară și sper să vă placă. N-am putut să-mi iau microfonul cu mine sau ceva ca să filmez cu el, dar să sperăm că vă place și așa. Da. O să facem și live-uri. Luni, miercuri și vineri de la ora 8. Vă aștept acolo. Cine vrea. Deci v-am scuzat pentru sunetul de pe fundal, dacă se aude, o să încerc să-l fac cât de mic pot, cât de încet pot. Da. Dacă aveți un program de editare, vă rog frumos să mi lăsați în comentarii. Nu contează dacă costă bani sau ceva, că am mă dă mare, dar na. Acum vorbesc încet pentru că doarme tata și e în camera cealaltă și el nu închide ușa și se aude și el merge la muncă. Deci v-am zis scuzați pentru sunetul de pe fundal. Dacă se aude, o să încerc să-l dau cât de mic pot. Când o să ajung acasă o să filmez mai mult. O să stau toată vara aici. Știu că joculețul ăsta este vechi, dar da, asta este. V-am mai spus, netul merge mai greu și